Scoate piciorul! Și învârte! Ține piciorul! Strânge! Învârte! Învârte, Didi! Bate! Bravo, iubita! Da, a ridicat! Ai ridicat mâna, păi! Finish! Tatami 1, winner is Finish! final decision, Tatami 3, winner is Romania. Nu mai dau drumul curat! La fel, Didi, la fel! Trage-l tare în față! Apasă! Și jos! Învârte! Învârte! Viteză! Învârte! Învârte! Strânge-ți gâtul! Și sus! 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 Antebrațul! Nu, brațul doar pe față. Stai acolo! Stai acolo! Du-te după braț! Împinge genunchii! Du-te după braț! 50! Ridică-mă sus, că nu se mai întâmplă nimic! Țineți brațul! Țineți brațul! Bine! 30! 30! Calm, calm, calm! Calm! Machinează! 20! Dai din spate! 20! Nu! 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 Da! Bum! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Greu tare! Nu, termina scurt dacă a ridicat brațul. Atunci termina scurt, erau ridicat. Da. Trebuie să crești. Tatami 1, winner is red.